publicului, pentru că orice show aviatic este un antrenament de bază până când are loc evoluția finală. La cum se desfășoară lucrurile cu siguranță, sunt antrenamente asidue, antrenamente care înseamnă ore de zbor. Ce se întâmplă cu domnul Voicu? Este o demonstrație de forță pentru probleme de spate motoare care sumate înseamnă 1230 de cai putere. Da. Mulți cai frumoși. Și vă prezint informația, vă reamintesc că capul formației și sportive este cel de răsare, acum la verticala locului este un coleg informație, vă vedeți pe Ferenc Sasto. Ferenc Sasto este adică dreapta de regulă, acum este la verticală și am primit informații, noi este Șerbu Andrei, Șerbu care este solo. De Șerbu Andrei este și mai bine ca și... Da, pe toți piloții se cheamă Andrei. Da, frate. Ai observat? Da, mă, nene. Păi e foarte popular numele, mă, Andrei. Un preșcuire al locului de acrobație, făcând, bineînțeles, asta într-un tonou larg, permanent. Echipa de față, viteza pe care au cele trei avione este de aproximativ 250 km/h, ele compară ușor, în trag de marș, acum se înălțime, va fi bănesc un looping, ochii pe cer pentru că este o demonstrație, o formație cu un looping, adică o dublă completă, asta de la looping în aviație. Uitați-vă la fel, au ieșit exact cum au plecat, la fel de apropiat și pe aceeași direcție. Oricum, la cât am stat cu capul sus în această după-amiază, o să plecăm cu dureri de gând de aici, dar merită, zic eu, pentru că am avut ce vedea. Sunt lucruri pe care nu le vedem în fiecare zi și până la urmă merită să ore întregi de muncă pe care acești piloți le fac. Și mai ales talentul aviatic. Faci poze, da? Este o mândrie să povestesc despre ei, pentru că sunt toți trei cele față acum care evoluează plus Șerbu al patrulea. Toți patru sunt creație a Aeroclubului României. Vă reamintesc, capul formației este George Rătaru, 31 de ani, peste 3000 de euro de zbor. Adică dreapta este Ferenc Sasto, 37 de ani, peste 2800 de euro de zbor. Iar pe stânga Cristi Orcov, 39 de ani, peste 3300 de euro de zbor și el. Da, e o terminologie care seamănă mult cu cea din sport. Dacă vorbim de ani stânga și ani dreapta, cine e în atac în această echipă? Întreaga formație. Deci ei atacă în formație. Sunt mai puternici în drum. De aceea, apropo de aviație, vă spuneam că grupul în echipă este foarte bine stabilit și evident timp exploatată de la regulă. Acum, înălțimea pe care o au cele trei avioane este de circa 800 de metri, înălțimea oarecum mare, dar este special s-a atins această înălțime ca să poate pe verticală să împingă de marșă, că se crește viteza. Care privesc de sus, uitați cum arată